Gata, ai tăcut? Nu, nu. Du-te, mă, Moș Crăciun. Moș Crăciun. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Da. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Ho, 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 la bustul gol. Ho, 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 la bustul gol. Moș Crăciun, fete albe, a sosit de prin nămeți. Și aduce daruri multe la fetițe și băieți. Frumusețe, ce faci, frumusețe mică? Ce faci, frumusețe? Frumusețe, încheie-te la centură, frumusețe, cum umbli așa? Uite-te la tine, parcă ești un om beat. Hai că am băut un picuț, ai băut un picuț, moșule. Moșule, ai băut un picuț, moșule.